ăla. Că l-a apucat dracii când mă vedea, știi? Băi, viteză spre el, ăla cu capul să dea spre mine, caz pe jos că handicapatul nu poate să facă o chestie de acțiune, știi, să-l prindă așa, și caz ca bou pe jos pana mea, dar îl prinde funie și mă pun pe el, îl iau și cad pe el, știi? Ca toți dracii, știi? Și zic, te-am prins. Și în agitația aia, pac, îl iau de funia aia, am pus funia aia în jurul mâinii, așa, și m-am suit pe el. Hai, mă! Și să vezi până livadă pe acolo. Hai, mă, unde te duci? Unde? Era rupt în gură să-mi fac picioarele. Bă, stătea, zice, fiică ți-a... Și el... numai rupt în gură era berbecul ăla. După aia, îmi zice moșu, aoleu, și faza asta nu s-o iei niciodată. Zice moșu, ai făcut tu ceva la găini în spate? Când? Nu. Au dispărut. Ia mă, dă, și crezi că am furat eu găini, ce drag? Ce dragă? Trebuie să le prepar, alea. Ți-am luat direct. Au dispărut din el. Hai să le numărăm. La pui, nu la găini, la pui. Când am deschis cotețul ăla, bă, un pui atât. Și erau, cred că 20 albi. Băi, monștri. Și mă uitam după pui. Păi unde-s pui? Păi ăștia-s pui. Zic, ăștia-s pui de bun la cap, că se face găina e mai mare ca mine. Nu, că ăștia-s că-i soidă, măsa în curdă, nu știu. Și zic, nu știu unde, e și frică să-i tai pe ăștia, ce să le fac? Au dispărut din ei, că vine vulpea, că hai să luăm pușca și să stăm la pândă. Îi stai, Aurică, că ai misiune specială de nota asta. Ia moșul pușca cu aer comprimat, cu alice. Pac, vine moșul. Că uite, vezi, păsărica. Îi stai, mă, ești prost la cap. Ce ai cu aia? Da-le dracu, că-s multe. Pac. Ăla am pușcat de toate, știi? Și că la vulpe, lasă păsările. Pac, mergem în spatele cotețului, unde era o paiște largă, așa, știi, dar deal, așa, aici. Stai acolo. Când ne punem aici pe burtă, stăm la pândă, lângă coteț, ai văzut că am mișcat, ai tras. Și zic, ba, am tras, dar e beznă, nu vă nimic. Că lasă, că simți, că așa, că nu știi din ce înțelegeam, știi? Simți tu, pana mea, îți dai seama. Bine, mă pun, mă aranjez, îți dai seama, eu cu imaginația mea, NATO, NASA, KGB-ul, misiune. Și că nu omoram o vulpe, omoram un intrus, o ceva, știi? Pac și stai. Bă, și stau, nimic. Cacat. Zic, îi las că măcar trece timpul, știi, că nu mai fac nimic. Moșul lângă mine, mai stăteam, se mai întorcea, mai mâncat într-o nucă, mai, pana mea. Stai așa că vin imediat. Pleacă moșul. Pleacă moșul, eu tot gândeam. Că dacă aș fi avut night vision, că vedeam că dură. Imaginați. Stau ce stau, moșul nu mai venea și nu dat aud. Se aude, știi, ceva, pași, o ceva, știi? Dar nu se auzea de unde trebuia să trag. Mai pe încolo, mai pe încolo, știi, pana mea. Băi, moșul sau e vulpea? Dacă tragă moșul, dracu, l-omor pe moș. Dar dacă e vulpea și vine și moșul în același timp, după aia zice, ce handicapat ești, că nu poți trage în vulpe? Dar nu vedea nimic. Ăsta nu trag. Zic, am crezut că nu e vulpea. Și stau și ia. Tot mai aproape de mine, dar nu se auzea că-s pași, știi, concret. Se auzea ceva. Bă, și stau. Zic, știi ce fac? Mă cac în ea de vulpe, trag mai încolo, s-o speriu. Să nu omor o vulpe, că nu zice. Fac și stau. Bă, și când trag, sau răgnește odată moșul. Bă! M-am căcat pe mine, zic, ia cred că l-am omorât. Nu că l omoram, că i-am dat dracu un picior, că face cangrenă ăsta, că fiți de-a mă. Pac, mă ridic disperat cu pușca după și așa. Că ce-ai, unde ai dat, că era dracu, că pana, dă pușca aia, disperat. Păi stai, bă, de unde vrei să știu că e vulpă sau ești tu? În orice caz, a zis că las că stă el. N-a prins-o nici până azi, cred, nu știu. Cert e că
Dacă era mi-a scăpat. Au dispărut puii. De ce? Cu puii s-a întâmplat să vină, cum îl cheamă pe ăla? Anton. Nu, un român a venit din țară, urma să-mi ia locul. Să-mi zic treaba din autocar. Da, bine. Mișcălajul Cărin. Vezi. Bine, din autocar, iar. Urma să plec acasă. Din prima zi până în ultima zi, în ultima zi, la ora 12 noaptea am terminat munca, că a plecat lumea acasă. De la 12 până la 1 jumate trebuie să-mi fac bagajul, că n-am avut când, în alt zi. Am făcut bagajul disperat. M-a luat Antonio, m-a băgat căcaturile în portbagaj, am ajuns în Napoli, am ajuns la agenția... Așa, X. Nu mai am. Y. În fine, agenția în care trebuia să mă duc. Așa, am stat acolo, sănătate, s-a părut bine, am întors și a plecat. Și era 2:30, parcă noapte. Stai în Napoli cu geamantanul, beznă, becuri și o hârtie în depărtare așa, două babe, se rămână, bună seara, și ne așteptăm și tu aștepți și capul văd. Da, și eu aștept. Pac, a venit una, eu țigare după țigare, că eram stresat, că ce cacao la oia. Acolo, că nu știam dacă ai agenția, dacă că nu arăta pe nicăieri nimic, știi, era beznă. A venit la un moment dat unul, țac, a deschis ușile, a aprins lumina, pe se vedea pe fundal, cum se numea firma, și vine una. Doamne, știți că mi-am uitat pașaportul și că nu se poate să las geamantanul, care era atâta, ziceai, care e 4 chinezi în el, mare de tot, că să las aici să mă duc să iau pașaportul, că Doamne, nu se poate așa ceva, nu țineți la noi bagaje și așa. Aia a început istericale și plâns pe eram deja ca pe mine, ziceam, bai să plec pe dată. Și de la 2:30 până la 4:30 mi se pare că trebuia să plece autocarul și la 5 a venit și la 6 am plecat. Și plecăm. Și zic, bă, măcar sunt în autocar. Beton. Merg la, nu știu unde, Mama Dracu, pe timpul zilei, am oprit să facem popas. Am oprit, era unul cu masa, cu șapca așa, să rămână, mama, ne vedem. Și urcă, bineînțeles, lângă mine. Nu m-a deranjat, până când, în timp ce mergeam, toată asta șapca, avea brățări, inele, ghiuluri de aur, cu lănțicuri, cu cruci, cu, bă, toate căcaturile pe el, de aur, de... Scoate șapca, auzi, adică, ești tu, ce să văd? Dar n-am făcut cunoștință, nu, pur și simplu, știi? Ăștia vor să mă fure. Zic, care mă furează? Toată lumea liniștită, așa, și bineînțeles că la mine e stres. Cine vrea să te fure? Că uite ăștia, dar nu întreba, că e în față, în spate și ăsta acolo. Mă uit la ăia. N-avea nici o treabă. Zic, cine vrea, mă, să te fure? Nu vrea să te fure? Băi, taci, bă, că am văzut că taci din gură, că știi, mă, ai un telefonul să dăm și un mesaj. Ia, mă, știu un mesaj. Fac, ia telefonul, zac. Pot să sun, că sun repede. Bine, fac, sună. Frățicu, când e să ajungi în Ploiești, te rog, iei pe toți și hai să-i grab. Băi, mă, ce, mă? Fac, când dă telefonul înapoi. Dă-te puțin la parte. Trece de mine, se duce la în față. Poți să stau? Stai. Se pune ăla. Pune șapca, începe, scoate brățările, ghiuluri, căcatul, bagă în șapcă. Zice ăla, ia. Ăsta ce să ia? Păi ia asta. Că nu vreau să am probleme. Ce, mă? Lasă-mă, mă, dracu, că vin din Spania, că ăla urcase mai încolo, știi, și era același autocar. Vin din Spania, lasă-mă, dracu, nu vreau să iau nimic. Le vând, adică, na, la jumătate de preț, nu... Bă, lasă-mă, mă, că mă apucă nervii, du-te și culcă. Bine. Vine lângă mine, se așează.
Bă, vrea să mă furi. Eu zic, băi, tu ești prost la cap, nu te fură mă nimeni, ce ai, nu vezi că e toată lumea mișu? Du-te un pic. Se dă un pic, se duce ala în spate. Asta poți să stai? Nu poți, mă, să stai, auzise. Nu poți să stai. Ia. Pleacă, mă, de aici, că mă apucă dracii, pleacă cu alea de aici. Ia, că nu vreau să... Ce să, bă, pleacă, mă, de aici, că vreau să dorm. Pleacă ăla. Când s-a întors înapoi, a mai căzut un ghiul, o brățară, eu aveam un ghiozdan între picioare. Stresat, al dracu, și obosit, rupt în gură și nu puteam să dorm. Zice ăsta, ia ține tu, că să nu, că nu iese rău. Zic, bă, tu ești prost la cap, nu ții mă nimica, lasă-mă dracu în pace, că mi-e somn, sunt obosit, sunt pana, bă, am căsă niște nervi. Dar eram și speriat, știi, că mă stresa ăsta, că mă bate, mă fură. Cine căcate fură? Era stresat. Și stă ăsta ce stă, dă-te un pic. Zic, bă, omule, îți crezi probleme aiurea, stai dracu potolii că nu vrea nimeni să... Dă-te mă un pic, că nu știi. Se dă la o pară, se duce ăla. Ia. Ăla, du-te de aici, că te bate, te cași pe tine, du-te și lasă-mă să dorm. Păi da, bă, du-te de aici. Și ăla se întoarce, se uită la mine, care stătea jos. Se uită la mine, că și pe tine și pe toți care sunteți în asta, vă bată-mă, căcați pe voi. Păi, nu. Băi, m-a căcat pe mine că era dita mai matahala aia. Vine la lângă mine, zic, bă, omule, hai bă, dracu, liniștit, ce ai? Nu, că vrei, n-ai văzut cum s-a uitat în mine și la tine și... Păi și eu ce vin am, mă, la stai, dracu, potolit. Ăsta nimic. Pana mea, merge ce mai merge, fiți da, bă, și are alte stații, alte căcaturi, alte pana mea. Popas. Ieșim toți la țigară, eu la mine. Ce morți, n-am făcut nimic, am mâncat, stă lângă mine, știi, în gândul meu. Stăteam. Hai dracu acasă, că era rupt în gură, să ajung dracu acasă, că mă omoară ăștia, că n-am nicio vină și mă strâng ăștia de... Pac, stăm, ce stăm, pana mea, vine ăsta. După ce și-a pus toate, am plecat și așa, și-a pus toate ghiurile, toate căcaturile aia și l-a pus pe șapca pe cap, mai mers. Eu stau, nu mă, gata, cap, pac, scoate șapca. Pac, a început să cadă iar ghiulul, iar să cadă, iar pana, eu stătea cu mâinile în buzunare laterale de la ghiozdan să nu-i cadă din greșeală, să zică că l-am furat, că eu de fapt eram problema, știi? Unde am căștile? Unde am căcat? Încă făceam de lucru cu aia și să nu-mi cadă, dracu. Să nu-i cadă lui la mine în ghiozdan, știi? Mai dă un pic telefonul, băi, zic, lasă-mă, dacă nu m-am credit, lasă-mă, să dormi, să pana mea. A făcut, și-a luat telefonul lui. Sună-mă tu repede, sună-mă, nu știu ce, pana mea. Pac, a sunat ăla, bă, urgent, e grav, e... Deci m-a terminat, vină cu toți, vină cu... Eu stăteam la el cu ochii beli, stai mă, dracu, că nu vrea mă nimeni, tu ești prost la cap, nu vrea nimeni să te ia de tine. Hai mă din gură, că nu... Băi, veniți toți, bă, pana mea. Pac. Ajungem în Ploiești. Timp în care ăsta s-a dus în față. Și-a luat toate catrafusele, a căzut inele pe tot, zic, băi, ia-ți, bă, dracu, astea de aici, lasă-mă să... Bă, mai terminat de cap. Lasă că ții tu, că, băi, ia-ți, mă, nu ții nimic. Pa, s-a dus în față. Din față, ăia, șoferii, du-te, bă, de aici. Că o fi avut probleme, sau ăla așa, cu asta se ocupa, nu știu ce dracu făcea, nici acum nu știu ce făcea. Pa, se întoarce la loc, tot se foia și se freca, ăla se tot uita la mine, ce tot e, mă? Nu știu ce se tot Pana mea, ajungem în Ploiești. Când ajungem în Ploiești, ăsta așa, ghiozdanul, ce căcat avea pungă, ce avea așa, se duce la ușa din față, deschide repede, abia nu parca, știi? Atunci parca autocarul. Deschide repede, stai, bă, ce ai? Deschide repede, ce s-a deschis? Pac, e înăuntru, bă, e înăuntru! Pac, fuge la pălă, nu mă uitam, mă bat ăștia de măcar pe mine, n-am nicio vină. Pac, și stau, e sus, e pana mea. Toată lumea, da, românii. Ce? Coboră din mașină, eu, mă? Cine, mă? Cobor și eu din mașină, știi? Să se vadă clar că eu n-am nicio treabă. Mi-e frică că-s cinstit. Și cobor din mașină, după mașini, după căcatul, cu țigan, cu pana, care mă? Unde, mă? Ăla! Și eu stăteam așa și ăla care stătea în față era aici. Și când am coborât din autocar, ăla! Care, mă, ăla?
Deci m-am căcat pe mine. Cum ăla, mă, ești prost la cap, nu ți-am la nimic. Faci, mă dau la tărea. Nu, ăla, care eu, mă, ce-am făcut eu, mă, cu ăla, vine ăla, de ce ai furat lui ăsta? Ce, mă, și a explicat. Tot căcat. Ăla, tovarășul lui, știi, handicapatul ăsta. 2 bani peste cală. Ce pula mea, mă trezești la 4 dimineața să vin să că ai tu probleme și lasă, bă, dracu, și au plecat toți, știi? Ăsta, care stătea în față, ăla, care vezi, doamne, era criminalul. Ăla a plecat până la urmă, toți s-au luat de el, știi? De tovarășii lui s-au luat de el. Că ne-ai chemat ca să cei. Nu știu cum l-au tocat. Și ăsta mi-a zis. Zice, bă, dacă mai venea la o singură dată, îmi zicea mie, dacă mai venea la o singură dată, vă băteam pe amândoi de vă căcați pe voi. Păi de ce, mă, nene, că n-am nicio vină și tot la... Cream că sunteți împreună, știi? Că stătea lângă mine, știi? Și a zis, nu știu, habar, bă, ai avut noroc, că... Da. Explică-i lui ăla. Păi nu că... Păi stai. Și am avut noroc. Și asta a fost... Pe scurt. Foarte pe scurt. Nu zic, da?